Bună tuturor, eu sunt Janina și bine ați venit pe canalul meu. Nu vă speriați, nu sunt babau. Astăzi m-am hotărât să fac un video în care să mă pregătesc cu voi, pentru că seara asta o să ies așa la o serată mai romantică cu iubitul meu. Vreau să-i fac o surpriză. Deci, haideți să vedem cum ne aranjăm noi fața asta și cum ne transformăm dintr-o broscuță urâtă într-o prințesă frumoasă. Haideți să ne machiem. În primul rând, o să-mi pun crema asta de la Clinique. Hidratăm pielea, că este foarte important să hidratăm și gâtul. Nu uita niciodată de gât și de decolteu, că noi ne cam uităm de chestiile astea și e foarte important să hidratăm decolteul și aici la urechi. E foarte important să dăm așa pe gât, pentru că fața noastră nu se termină aici, dar aici. Și după aia prima parte care îmbătrânește este gâtul și pieptul. După care o să îmi dau cu această cremuță de la Dior. Să încercăm aici să mai întindem un pic din riduri. Și acum o să-mi dau și cu cremuța asta pentru ochi, pentru conturul ochilor, este de la Payot. Și începem treaba. Eu o să-mi pun, o să amestec un fond de ten de la Kiko cu fondul de ten de la Essence Kiko. L-am în nuanța Warm Rose 30 și, nu, 40. Și este de la Essence 30 și vreau să le amestec, așa mi-a venit mie astăzi să le amestec. Și chiar dacă nuanțele sunt aproape la fel, și o să o aplic cu pensula de la Deborah pentru fond de ten și încercăm să o punem așa peste tot, ca să acoperim bine petele. Și în seara asta m-am gândit, fiindcă noi femeile ne uităm mereu că băieții, bărbații noștri, iubiții noștri și logodnicii noștri nu știu să se comporte cu noi, să fie mai romantici, așa că m-am gândit să, în seara asta, să fac eu o surpriză iubitului meu și să-l duc la, în primul rând o să mă duc să-i cumpăr ceva. Ceva așa simbolic, nu cine știe ce costos, un briloc, un ceva de chei, nimic extraordinar. Și pentru că contează gestul, deci nu trebuie să mă duc să cheltui 10.000 de lei. Și chestia asta o fac pentru a-i demonstra că e foarte simplu să fii romantic, adică nu trebuie să organizezi cine știe ce. Eu n-am făcut altceva decât să sun la un restaurant drăguț. O să vă iau cu mine, să facem așa un vloguleț, să vă arăt un pic acolo ce mâncăm bun. O să plătesc eu cina în seara asta, adică prima oară după 7 ani. Dar sigur nu o să mă las să plătesc. Trusa asta de la Benefit are niște culori super și e făcută și așa. Are o oglinduță aici. E foarte drăguță. O să folosesc primerul ăsta de la NYX, eyeshadow base. Să vă zic între timp ce vă machiați, nu uitați să hidratați buzele, puneți-vă un pic de struguleri. Eu o să folosesc pe ăsta de la EOS. O să iau culoarea asta și o să o pun cu pensulica asta de la ELF. Să pun aici așa. Pun aici în colț. Să blenduim bine, bine. Că mie nu-mi place să semene așa a mască. Trebuie să fie totul cât mai natural. Trebuie să blenduiești. Ce-mi vine să râd când zic blenduiești, pentru că atunci când am început să fac video în românește, nu știam să spun, nu știam cum să spun la chestia asta. Și
A fost foarte drăguț că voi, fetele, m-ați ajutat să învăț tehnica asta a cuvintelor de machiaj în românește. Ok. Acum o să îl iau pe ăsta argintiu. Se vede? Ok. Și o să-l aplic aici în mijloc. Acum este un creion de la Wacom. Este din noua colecție Long Lasting de la Wacom, 24 de ore, negru, e așa. Și o să ne facem o liniuță. Încercăm să vedem cât o facem de subțirică, că sunt cam departe și nu văd. Și acum să trecem la contouring. Fac contouring cu bronzerul ăsta de la Master's Cool Maybelline, cu pensulica de contouring de la Mie. Și o să dăm așa pe aici. Pe aici, pe maxilar și pe gât. Adică, ce se întâmplă? În momentul în care faci umbra aici, se face lumina aici, deci se ridică pomeții mai sus și face fața mai mică. În momentul în care dai și aici, se face chipul mai micuț. E, nu că se face, e doar o senzație, așa, cel puțin că se micșorează, pentru că jocurile de lumini creează cu această iluzie optică și e foarte drăguță. Să semănăm așa mai micuțe și mai slăbuțe și mai luminoase. BB cream-ul ăsta, pentru că e foarte deschis și vreau să mi-l aplic pe aici. E un de la Clean Color Sky Wish. Și am aici niște blush din ăsta de la Es. Cum să ne facem sprâncenele? Acum mi-am pus genele, când mi s-a descărcat bateria, mi-am pus genele, mi-aplic creionul ăsta de la Essence și îi dau un pic așa. După care o să iau ăsta de la Elf, e de nu se poate, e rozaliu așa. Și ăsta a fost machiajul. Acum